episod de Minecraft versiunea 1.9. Bun. Așa. O să vă arăt ce chestii noi sunt pe el. Creativ, așa, creșoluri, așa, iurea să vă arăt ce e nou pe el. Bun. Doar să facă lumea, va dura puțin, dar după aia o vor șterge oricum. Nu-i să zic să te omori, dar na, sunt totuși niște chestii șmechere. Ora de la laptopul meu nu e bună, deci nu vă luați după ea. Bun, ia să vedem noi. Bun, deci după cum vedeți la blocuri avem purple block, pillar block, ăsta, purple stairs, purple slab și endstone brick. Iar aici avem